Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună pancakes cu porumb, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 300 de grame de făină, o jumătate de litru de lapte bătut, un fir de ceapă verde, 100 de grame de telemea răzuită, 40 de grame de unt topit, 2 ouă, o conservă de porumb Bonduel Gold de 340 de grame, 85 de grame de mălai, o legătură de pătrunjel, 5 grame de bicarbonat de sodiu, sare și piper. Pentru început, vom pune 3 sferturi din cantitatea de porumb Bonduel Gold într-un mini robot de bucătărie. Mărunțim bine porumbul cât să-l transformăm într-o pastă. Cam așa va trebui să arate porumbul. Păstrăm și boabele de porumb rămase pentru că le vom adăuga în compoziție întregi. Într-un bol încăpător vom pune porumbul mărunțit. Punem și boabele de porumb întregi pentru textură. Adăugăm laptele bătut care este la temperatura camerei, ceapa verde, pătrunjelul, cele 2 ouă tot la temperatura camerei și untul topit și răcit. Amestecăm totul foarte bine. Adăugăm și brânza telemea care este răzuită foarte fin. O încorporăm și pe ea foarte bine. Puteți înlocui telemeaua cu orice fel de cașcaval sau brânză aveți acasă. Voi adăuga și mălaiul. Condimentez cu sare, cu piper și amestecăm foarte bine totul. La final voi adăuga făina și bicarbonatul de sodiu. Încorporăm bine și făina și compoziția pentru pancakes este gata. Pentru a prăji clătitele, vom unge cu puțin ulei o tigaie preîncălzită. Iau puțin din compoziție și pun în tigaie. Și cu o lingură voi aplatiza ușor compoziția și voi da o formă cât mai rotundă cu putință. Procedez în același fel. Și voi coace clătitele pentru 3-4 minute pe fiecare parte. Când clătitele s-au rumenit foarte bine pe ambele părți, asta înseamnă că sunt gata, așa că le scoatem și vom proceda în același fel până când vom termina toată compoziția. Clătitele americane cu porumb sunt gata, din toată cantitatea am obținut 17 bucăți, arată foarte bine. Haideți să rupem și una să vedeți cum arată și în interior. Sunt foarte pufoase, au un gust minunat și sunt perfecte pentru micul dejun. Sper din suflet să le încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!